Hei, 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 noi suntem prietenii buni și bine v-am găsit la primul nostru video. Suntem aici alături de mine, eu, G de la Geo, Tudor YouTube, Salut! Roman Ionuț Salut! și MC Florin. Salut! Am găsit eu o casă de vrăjitoare. Da, uitați-o acolo în spate, dar nu știu dacă se vede. E o mină plină cu iron, Exact. Un spawner. adică tot eu. Da, și suntem 2G de la Geo aici în joc. Dar nu știu ce. Ia să văd dacă E nu băguit. spawnează. Bă, că... Da, uite, G de la Geo. prin mine. Bă, unde te-ai dus? Da. La mine ai venit, hai. George, stai acolo. Și ălalt de 21 de blocuri distanță. Îmi fac și eu un flint. Ceau, Ionuț. Da. Unde ești? Bă, Florin. Eu nu-ți hai încă și dă foc la ceva. La la la. Da, La itemele alea. opa. Gât la Geo, unde ești? Bine. Ăla micu. Hai. Vrei? Da, dă foc la ele. Nu mie. X. Foc. Foc. Dar nu ai ceas. Ce vom face în acest episod, băieți? Foc. Uite ce șmecher mi-arată mie asta. Like blue dye. Un castronaș. Avem și paturi. Două. Dar chiar unde-i patul tău, Florin? La mine. Da. Opa. Mă uit la Tudor YouTube. Am făcut o grămadă de torțe. Ce ai făcut, mă? Ai luat pe mâncă pe ea? Ce? Nu, am avut prost? eu o lână. Ah, ok, bravo. Ești proastă? Bă, dar știi că noi nu o să ne putem culca pentru că mai este un jet de la Geo. Ba da, ne putem. Nu ne putem. Aveți careva nisip? Nu ne putem, că suntem 5 Am pe eu. server. Ia, hai un pic. Și dacă... Că vreau să mă Unde-i mor. celălalt? Uite-te, Pentru? Să ies din... uite-te, Asta. teleportează Da, la poți el. și. Dar nu mai știu Ce? de unde. Eu știu. Asta. Nu, o las eu, de Vrei 4, să mai- vrei să distanță ieși? 4. Gât de la Geo 10. Nu, hai încoa. 2 trag la ăla de 10. Da, unde-i? Bă, deci dai pe Lasă să mai ăsta, iau iron, că friends, Hai, nu mai și... și scoate-mă. A. Uite-te în jur. Unde? Oh, scuze. Nu-i? Scuze. Îl las Nu, eu. nu a fost intenție. Îl las eu. Bă, halo. Hai, Veniți, mă, din mină. Stai, că acum vrem... Stai să mai iau iron. Că eu îi zic la Florin să mă ajute să Ei, dai el. uite, l-am văzut. Parcă am văzut G de la Geo. Parcă am văzut G de la Mult Geo. Iron. Unde? 2 sunt acolo. Eu sunt aici. Bă, dar chiar unde-i? Câți cât de la Geo avem? 2. Da, uite-te și tu. G de la Uite-te Geo, aici. MC Florin Romanesc, G de la Geo, Tudor Ce, mă? YouTube. Uite-te și tu. Uite. Pe aici. G de la Geo, G de la Geo. MC Florin Romanesc și... Vezi? Suntem 2 G de la Geo. Da, hai să vedem dacă ne putem culca. Veniți sus. Acum. Am 21 de bucăți de iron. Cine arde? Eu Cine zboară? Nu zbor. Ești tu prost, nu zbor. Ai lag, poate. Ionuț, te-am văzut zburând. Am avut lag, poate. Ionuț. Poate am avut lag. O, lag, mă. Găi... Stai, Băi. stai, nu mă că o prăjesc. Da, dă-i foc și o Îi dau să... foc, o prăjesc. O să Stai. devină din aia prăjită. Vă văd că voi trei sunteți acolo și nu mi-a văd niciun nume. Nu mai fugi, mă, găină. Hai, eu dorm. Gata. Da, mai are cineva pat? Ce faci? Eu nu ai pat. Eu n-am. Bă, Da, am. bă, ce faci? Dar sunt deja Ești trei level paturi. 2000. De ce ești Eu level nu ți 2000? deja 3 paturi. Și acum așa am eu. Poți să taci. Hai. Dar de ce ești 2000? Spune-mi tu. Ție nu-ți place să trișezi. Dă-l în cont. Na. Da. LOL, eu dorm suspendat la asta. Eu unde us? Unde us? Dăm cu Gata, mă pun. De unde eu merg? Stați puțin. Cât am filmat? 4 minute. Florin, stai acolo în pat. Da, da.
Dă-te! Nu Ce mă fac bucată că vin și de vă dat. dau foc fără să știți. Vă dau foc de sub. Dar cine e? Eu nu știu unde ești. Acum mă duce Florin apoi că nu mai știu că unde e. Da, și să vezi că te pierde. E departe. Bă, la ce coordonate îi? Nu-i foarte departe. Nene. Eu nu stai înapoi. Merg tot în față. Înapoi, nu, La 188, înapoi, înapoi, la- înapoi, La că... 188. Da, s-a dus Tudor după tine. Hai, eu nu după mine. Cine mi-a luat uite, patul? am văzut. Cine mi-a luat patul și m-a aruncat? Bă, tu ți aici sus, nu știu ce iluzie ai. 4. 4. Bă. Acum puneți-vă. MC Florin. Bun. Ăla e patul meu. Vezi că o să vrea să Muzica ne mai spargă tare. aia. Ba nu mă pun în pat. Ce muzica mai tare? Stai o secundă, stai. Nu. Dar filmam, mă. Ce vrei, să dau muzica la maxim? Hai mă, culcați-vă, da. Da, așa ții copyright. Culcați-vă Eu sau nu vă am. dau foc. Ce? Nu mai Dar nu pot. Bă, mersi. Deci mersi frumos. Eu nu mă mai joc cu tine. Hai, culcă-te. Păi dacă nu pot, nu pot să mă urc pe ciupercă, ce vrei să fac? N-ați un cub, nenea. Bă, dacă m-am urcat acolo, nu pot, uite-te. Mă urc. Nu, urcă-te. Și Nu. ai aici cubul ăsta, aici, așa. Era patul ăsta aici, de asta nu Puneți-vă în puteam. pat. Și nu-mi patul mie. L-a luat cineva. Eu nu. Nici eu. Eu nu. Ce? Uitați-vă în... Nici unul, tu l-ai luat. Serios? Unde-i? E jos. Unde? Uită-te, mă. E lângă tine. E lângă tine. Mă, tu l-ai pus acum. Hai, eu nu, sculcă-te! Acum mă. Hai, dar... Ce sparge în spatul. Acum am vrut să glumesc, dar hai să fie pe bune acum. Ok? Mă culc, hai. Culcarea la ora 10. Cine râde culcă la 10 îi dăm foc. Bă, de unde? Dar suntem 5 pe server. Îl umplu de benzină și îi dau foc. Cu celălalt gât de la Geo. Exact, mă, nu putem. Da, să- omoară-l. Dar degeaba. Degeaba îl Nu omori. se despawnează. Băi! Băia tu. Taci, mă. Geo, unde te duci? Mă duc după ălalt. Uite, văd numele, parcă. A, nu, alea stele. Foc. Arz. Arz. Cine vrea să... Ce ai făcut, mă? Care mă... Deci, așa vorbim, da? Ai zis fără de-astea. Tu ai zis fără de-astea, tu zis. Căcat. Cu de-astea încentate, da? Tu ai zis. Nu eu am zis. Bă, Tudor, nu fi Vă așa. bag piciorul. Ori jucăm ca oameni civilizați. Păi jucăm nu ca mai oamenii jucăm. Hai, civilizați. jucăm ca oameni civilizați. Văd. Termină, Ionuț. Dar unde e ălalt gât de la Geo? Fraie. Nu e. Ăștia sunt măcăpești. Dar cam atât și cu acest episod. Da, pe dracu. Nu uitați de like. Da, aha. Sigur, like. Dar până atunci, Cu doi ne pișori. vedem data viitoare. Cu doi drăgușori. Dar până atunci, sper să nu mai apară ăștia. Bye, bye.